Bună ziua! Astăzi vom învăța să completăm un aviz de însoțire. Avizul de însoțire a mărfurilor, așa cum o să găsiți și în materialul documentar din cadrul lecției, se întocmește atunci când, din motive obiective, nu se poate întocmi factura și înlocuiește acest document, deși nu este un document care atestă transferul dreptului de proprietate. De asemenea, avizul de însoțire se folosește și când se face transferul bunurilor materiale între gestiuni ale aceleiași unități dispersate teritorial, adică aflate în locații diferite. Prin urmare, dacă, să zicem, firma Metro are două magazine în Brașov, unul în Gimbav și unul în Brașov, dacă vrea să transfere niște mărfuri de la un magazin la altul, va folosi acest aviz de însoțire, care evident nu va fi urmat și de o factură. De asemenea, mai poate fi folosit avizul de însoțire pentru trimiterea unor materiale terților pentru prelucrare sau păstrare. Și haideți să începem să completăm. În partea din stânga, așa cum observați, se completează cu datele de identificare ale furnizorului, adică ale vânzătorului, mai precis ale celui care completează acest aviz de însoțire. Să zicem că furnizorul este societatea comercială Neba Circ SRL. Aveți la dispoziție două rânduri pentru a completa datele furnizorului. Pe următorul rând avem codul de identificare fiscală. Acest lucru este simbolizat de aceste inițiale CIF și codul de identificare fiscală al societății Neba Circ este 270 544 52. Dacă acest cod fiscal este precedat de particular O, înseamnă că firma respectivă este plătitoare de TVA, în caz contrar, firma nu este plătitoare de TVA. Număr ORC este numărul de la Oficiul Registru Comerțului, este un număr atribuit firmelor de către Registrul Comerțului la înființarea acestora și este de formatul următor: J de la persoană juridică, 08 care este codul județului Brașov, un număr 682 în cazul firmei noastre și anul în care s-a făcut înregistrarea societății la Registrul Comerțului. Sediul societății este în Târlungeni, strada Salcâmilor, numărul 145, județul Brașov. IBAN înseamnă codul bancar al firmei respective, care este de obicei de următorul format: RO 67 ING B 1 2 3 4 de 0 3 de 9 0 6 1 5 7 8 4 7. În partea din dreapta a avizului de însoțire avem datele de identificare ale cumpărătorului. În cazul nostru să presupunem că cumpărătorul este SC Alex Impex SRL. Codul său fiscal, de data aceasta cu RO, adică plătitor de TVA, 1452 369. Numărul de la Registrul Comerțului J08, adică este tot din județul Brașov și este o persoană juridică. Dacă, de exemplu, ar fi fost o persoană fizică care desfășoară activități economice, în loc de J, în față ar fi avut litera F. 1946 din 2012. Sediul Brașov, strada Lungă, numărul 198, județul Brașov. Codul său IBAN
este RO 95 RNCB. De obicei, acest grup de 4 litere identifică banca la care firma respectivă are cont. 009 0000 5084 3001. Nu e nicio problemă dacă a ieșit în afara spațiului, de obicei IBAN are un număr destul de mare de caractere și banca este BCR. Seria avizului, să zicem AVZ, numărul 1, că e primul aviz, și data de astăzi, 24/4/2020. Și acum trebuie să completăm produsele care se transferă, care se vând în cazul nostru de la societatea Nivasirc la societatea Alex Impex SRL. Și să zicem așa, număr curent 1, ciocolată, unitate de măsură bucată, cantitatea livrată 40, prețul unitar 3,25, după cum vedeți este prețul fără TVA, și valoarea obținută prin înmulțirea cantității cu prețul 130 de lei. Al doilea produs, zahăr, unitatea de măsură kilogram, să zicem 15 kg, cu 2,25 de lei pe kilogram, valoarea 33,75. Să continuăm cu ulei, unitate de măsură litru, să zicem 7 litri, cu 3,50 pe litru și valoarea 24,50. Și ultimul produs, cred că ajung, ouă, bucăți, 150 de bucăți, cu 0,40 lei bucata, 60 de lei valoarea. Spațiul rămas necompletat se zetează. Va trebui să facem totalul, numai bineînțeles pe coloana de valori. Totalul în cazul nostru este, deci adunăm sumele de pe această coloană și totalul nostru este 248,25. De obicei, aici undeva jos se completează cu datele, respectiv numele, prenumele și CNP-ul persoanei care a completat acest aviz de însoțire, semnătura și ștampila furnizorului, iar în această casetă se completează cu numele delegatului, adică cel care a ridicat din partea societății Alex Impex SRL respectivele produse. Dacă, să zicem, s-a făcut livrarea cu un curier sau cu o casă de expediție, atunci se completează datele delegatului din partea acelei societăți. În cazul nostru să presupunem că delegatul este Popescu Ion, seria buletinului de identitate BV 712682, eliberat de SPCLEP Brașov, mijlocul de transport auto, numărul BV 03 TOM. Expedierea s-a efectuat în prezența noastră la data de 24/4/2020, ora 13:56. Iar aici ar trebui să semneze respectivul delegat, Popescu. Și de asemenea aici semnătura lui de primire, faptul că a primit acest document și produsele
respective pe care le-a cumpărat. Sper că ați înțeles și vă invit să completați și voi un exemplar. Mulțumesc!